演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP Many many diamonds dangling Bag full of money we strangling Hate me, fry me, bake me, try me All the above cause you can't get in I don't want no problem Because me professional Make you shake your cats Thank you Haters take it personal Like a Canada type Let's all nail talk Oh let's go notま前に Let's all 発散しきちまおうぜ Let's go Let's go ぜひレギュラーラブから Let's go 20ワッゴじゃない2 Go New Day それまた表現 Point I wonder if you know How did it be Tokyo If you seen it then you mean it Then you know you have to go Fast and furious Dip, dip, dip Fast and furious はい私テリヤキボーイズあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットペンの数も増えてますベーシックはサプライズでマジ毎日が危ないぜ忍者風賢者風だけど芸者栄光の惑星からのシャ See me in the parking lot 7-Eleven is the spot Bikes with wings and shiny things and lions, tigers, bears, oh my ride We fierce and fast, supersonic like JJ Fatten We ride till the wheels are flat Can't beat that with a baseball bat Like a cool on 急化飛ぶさまでもいいぜ即歳要インターセプターして国際的犯罪は万歳ほらハンザーファレルがボムコストを取り出す今夜の4 boys from far east coast どうさせ私のゴースト I wonder if you know How did it be Tokyo If you seen it then you mean it Then you know you have to go Fast and furious Dip, dip, dip Fast and furious Dip, dip, Yeah 一番毎日ドキドキですヒートアイランド飛び飛びで燃えるよしでぼちぼちね玉ねぎで誘うこっちこっちへヒートアップで通りそう街中すべて乗り込むめっちゃ借りもんだってシャーごちゃごちゃファストやフーナス It's gotta be the shoes, gotta be the furs That's why ladies choose me All up in the news cause we so cute That's why we so huge Harajuku girls know how I feel Daily spec I keep it real Not a China man cause I ain't from China man I am Japan man 私は時を好き You see Nigo coming out of the black pants as a laugh 素敵 You wonder where he get that kind of money 時を好き Don't worry about it なたの車捨て Let's go I wonder if you know How did it be Tokyo If you seen it then you mean it Then you know you have to go Fast and furious Dip, dip, dip Fast and furious Dip, dip, dip Wonder if you know How did it be Tokyo If you seen it then you mean it Then you know you have to go Fast and furious Dip, dip, dip Fast and Патрушок, прогрессив скан, фильтр, ниндекс, смарт, он дисплей, плей, memory, зебра. Да, да.
fost prezent la a treia întâlnire regională la Iași, întâlnirea moldovenilor. Au fost în număr de 5 mașini prezenți. Cu ocazia asta vrem să promovăm toți organiștii din țară care vor să participe la întâlniri și să se bucure de mașinile. Poate Logan Club Piatra Neamț, am participat eu organizator de întâlniri Cristi, împreună cu 3 mașini, pentru a promova comunitatea Logan Club Iași. Participăm la a doua întâlnire regională din zona Moldovei a Logan Club. Suntem din Bacău, în număr de 5 mașini. Are loc la Carrefour în Iași. O întâlnire prin care se dorește promovarea comunității locale de săptămână în Logan Club. Și participă fiecare județ al Moldovei. În număr de Sunt organizatorul Logan Club Galați. Suntem aici la a 4-a întâlnire regională, a 3-a. A 3-a este un succes, așa cum ne-am obișnuit să facem un upgrade de la fiecare întâlnire la întâlnire, ceea ce înseamnă că pentru noi, întâlnirea din iunie va fi o provocare extraordinară, pentru că ați ridicat ștacheta atât de sus încât o să fie foarte provocator să vă ajungem. Felicitări pentru ceea ce se face astăzi, este super. Cred că imaginile vorbesc la sine, număr de participanți și așa încât mai mult. Vă urez succes și la cât mai multe întâlniri. Vă așteptăm în fiecare zi de miercuri și duminică în parcarea Era Shopping Park, la intrarea în galeriile comerciale Carrefour, unde se reîntâlnește comunitatea Logan Club Iași. Vă garantăm un minim de 20 de persoane, o comunitate prietenoasă, deschisă și tot timpul acolo. De întâlniri de la Roman, deși organizatorii de aici din Iași au omis să spună acest lucru și Roman a fost prezent cu număr de 3 mașini, 2 Loganul și o Laguna. Face plăcere să fim alături de voi aici în Iași. Este un eveniment foarte frumos organizat de cei din Iași și foarte bine pus la punct. Și ne bucurăm că facem parte din familia asta care se numește Logan Club. Sperăm ca pe viitor și noi la Roma să putem organiza asemenea întâlniri. Mulțumesc!